Hei, tată, cum e să fie ultimii doi persoane de pe planete? Poate putem să facem un jutsu care îi face pe toți sclavi sau ceva. Ar fi bine, nu? E destul de rău, fiindcă demonul e înghețat ca toți ceilalți. Ha, stai, am uitat ce era de râs. Nu ne-a să îngheța. Toruto, și de ce celebrezi acum? Că ea să ne aședă în acest moment. Nu știu cum sunt aici, dar ați intrat într-o mare încurcătură. Cred că asta vă faci. În sfârșit am omorât pe netăflece și... Crezut că o să ne mor, ne-am folosit cea mai veche tehnică, clonajutsu. Bătrânule. Toruto, gata, că... Acum nu știi că noi... Dacă trăim. Pentru ce ai făcut, asta o să primești. Stai, Sal, cred că el va desfința demonul. Hai să-l lăsăm. Da, ești prost. Sunt amețit. Se stă în viață, imposibil, că cum? Oh, Sara, tu nu ești înghețată? Oh, și de bine. Ce se întâmplă? Jerry, mă auzi, tu nu spune ce să fac! Nu mai suntem înghețați? Ca și tu, nu sărbători! Încă mai trebuie să-i terminăm pe ăștia. Ranier, tu ai un plan? Mașină de spălat rufe înguste Ionuț pentru 5 kg, doar la 2699 lei, plus 200 lei cashback prin cadou, doar la BA. Wow, ce? Nu mai sunt înghețat? Super, hai sărbătorim! Nu încerca să mai păcălești, du-te înapoi la muncă. Henry, tu nu mă plăcești pentru asta. Dacă vrei să vezi familia din nou, du-te înapoi la muncă. Dar eu nici nu vreau să-mi văd familia, ei mă pune... Stai, am auzit poliția cumva și eu nu știu? Ok, venim să-l arestăm pe omul ăsta. Da, arestați-o! Stai, și nu mă arestați pe mine, arestați pe Henry! Asta se întâmplă că nu mă asculți. A doua zi. Pentru că au câștigat lupta cu Sal, ei vor... da, și-au salvat toată planeta. Ei, las, pentru că au câștigat lupta cu Sal, ei vom mânca mâncare bună. Ok, acum mâncați creștinilor și din barbă nu dați. Ok, hai să mâncăm. Mai aveam încă o surpriză pentru voi. Uitați-vă! Scuzați-mă, văd o greșeală. Fața lui David o leacă mai pe la orizontal în viața reală. Scuze că nu ți-am dat un cadou de ziua ta, Cai. Nu-ți scuz. Dar... Stai, dar asta o să primești de ziua ta, poftim. Mulțumesc, și ar trebui să și. Ascultă, este un colier care îl pui la gât și dacă apeși pe butonul din centru, mă gâtui? Păi o să poți reînvia un om, adică care o să fie mort, iar ai doar 3 șanse. Stai, Toruto, de unde ai luat asta? Toruto? Oare cum să învingem pe clanul Ayuma, adică armata lor este aproape de neînvins? Adică, da, ești destul de prost. Noi suntem numai 3, nu putem face nimic. Doamne, ce frumos eu era mai de mult. Zâmbetul ăla, părul ăla. Doamne, ca și tu, și eu credeam că eu sunt obsesiv de mine, dar nici nu mai vorbesc despre tine. Trebuie să-i omorâm pe proștii ăștia de Ayuma. Ranier, fă ceva, să vede că tu ești cel mai puternic dintre noi. Dar chiar nu mai văd niciunul mai mare și mai puternic. Stânga, dreapta, sus, jos, da, nici eu. Ce mă întoarce? Păi asta vă simplu. Da, cred că prea ușor. Ce să facem? Acum m-am plictisit. Hai să ne jucăm în joc, Leonardo, știi vreun joc? Am 2 clopoței, cine din voi să ia primul 2 clopoței o să primească și o să mănânce, cine nu o să primească banderolă și Nu, Leonardo, m-am săturat de asta.